Primăvara a venit cu vreme plăcută și acest lucru a fost o bună oportunitate pentru pompierii din județul Giurgiu ca să joace fotbal. După amiază, aceștia și-au dat întâlnire la terenul de fotbal din parcul elevilor și au dat startul competiției de mini-fotbal. Angajații de la ISU Vlașca s-au organizat pe echipe și vor juca mai multe partide, iar vinerea viitoare se va disputa final. Este pur și simplu o competiție sportivă, fără nicio miză, fără niciun singura miză, este să ne întâlnim colegial și să facem mișcare. Participă toate subunitățile din Inspectoratul pentru Situații de Urgență Vlașca, avem 10 echipe, o să jucăm 4 zile și săptămâna viitoare 5 și jucăm fiecare cu fiecare. E un prilej de a ne simți bine și de a face mișcare, cu prietenie și cu multă colegialitate. Inițiativa a fost binevenită de pompierii care au lăsat deoparte echipamentele din dotare pentru câteva ore și au uitat de incendiile și accidentele la care sunt nevoiți să intervină. S-a jucat fair play și nu a fost cazul ca echipajele de intervenție să își facă datoria. Pompierii nu au fost singurii care s-au întrecut la fotbal. În urmă cu 2 săptămâni, polițiștii giurgiuveni au organizat Cupa Poliției Giurgiuvene la mini-fotbal.